I'm Jonathan Young, executive producer of Rooks. Please come and join us on HBO Max and watch our terrific new drama. I hope the men in Rooks are as cool as the women in Rooks. Da, Moscu, Drago și Andrei sunt cumva personajele principale masculine ale poveștii astea și probabil misteriosul șef este Andrei, el este doza de mister masculin. We got our campaign manager today, a brilliant guy, trained in London, very successful. Moscu admiră și cred că principalul lucru pe care îl admiră este stăpânirea unei zone profesionale pe care Moscu nu înțelege de fapt foarte bine. Andre is a Romanian who's left the country and he's returned to Romania and he comes back feeling a little bit superior and a little bit pleased with himself because he's made a career in the UK. Vrea să fie bine, vrea să facă lucrurile corect și vrea să aibă rezultatul pe care îl urmărește cu absolut orice preț, bineînțeles cu resursele pe care le are la îndemână, și anume acest tool pe care îl folosește, social media, skillurile pe care le are. Și se bazează foarte mult pe lucrurile pe care le știe și pe care le-a încercat, pe care le-a testat, pe care le-a experimentat și au funcționat. Over the course of the series, he really comes to appreciate his homeland, and we understand that he's carrying hurt. Leaving Romania may well give you more opportunities, but you are separated in some profound way from your heritage and your core, and that comes at a price. And we feel that with Andre, so we certainly feel for him. Andrei a fost mult la psiholog, cred, ca să reușească să devină o persoană funcțională. A avut niște povești cu care a trebuit să aibă un tip de closure, dar în continuare încă mai există acolo o zonă pe care nu a rezolvat-o, și anume relația cu tatăl lui. Ce nu i-a arăs toate lucrurile astea? Pentru că l-am cunoscut foarte bine pe tatăl tău. Și aș vrea să știi toate astea. Dacă el nu a vrut să-l cunoască așa, cred că este o discuție închisă. Moscu vine, îl găsim deja pe o poziție în care este așezat și foarte confortabil cu cine e, știe exact ce dorește, știe ce urmărește și are și resursele necesare ca să poată să facă lucrurile astea adevărate. De aceea, poate uneori abuzează de puterea lui, poate uneori devine prea manipulativ, ascunde lucruri. Tu crezi că eu bag bani în campania asta ca să devii tu regina hipsterilor sau ce? Dar pentru ce bagi tu atâția bani în campania asta chiar? Moscu is a charismatic, powerful man, but he's also a sensitive man, there's no doubt about that. Moscu este un tip care crede cu tărie în educație, în a învăța ceva, a deveni bun în ceea ce face, a deveni profesionist de modă veche. Fără studii, nu ajungi nicăieri. Știi foarte bine chestia asta, Denisa. Față de Dragoș, care, mă rog, dincolo de clișeul partener nepotrivit pentru fica unică, statut care este întotdeauna ingrat, presupun, pentru orice bărbat, reprezintă cumva exact opusul acestor valori. Un tip fără ocupație, fără țeluri, fără dorința de a se îmbunătăți, fără dorința de a construi, între ghilimele, ceva solid, un om fără perspective. Dragoș is a high octane, energized, cool guy, but life isn't easy for him either. Trebuie să se vadă că băiatul ăsta e de fapt nevinovat și a fost condiționat să ajungă așa. Circumstanțele din viața lui l-au făcut să ajungă cine e astăzi Dragoș și probabil sunt mulți care trăiesc lucrurile astea. E cumva o generație tânără care nu are neapărat altă școală, ci alte valori. O lipsă totală de valori în cazul lui Dragoș, din punct de vedere al lui Moscu, și alte valori în cazul lui Andrei. So I think all the men have their struggles, not least they're struggling with their relationships with the women. Ești atât de laș? Ești atât de mic și atât de laș? Da, într-adevăr, ne arată femei puternici, ne arată și bărbați puternici, dar totodată ezitanți, dar unii corupți, și femei duplicitare, dar cred că e un serial echilibrat și e uman, așa, tot ce înseamnă. Nu avem lucruri foarte dark și foarte umbrite și cred că și asta îmi place, acest tip de realism. Toți avem părți întunecate și toți avem micimi și cred că și personajele masculine care sunt supuse greșelii în serialul ăsta nu sunt de eliminat sau detestabil sau îngrozitor. Sunt în măsura calităților umane și cred că de asta pot fi ușor asimilați și ușor plăcuți, și pentru că au o relevanță și ne recunoaștem cumva în ei.
Rooks is much more female in its perspective. It's the first show we've brought to the audience that is written by a woman, but it's also directed by a woman, it's produced by a woman. The creative core is essentially women who empathize with these characters, who relate to the story and want to put it on screen. But that doesn't mean to say that it's a show for women and not for men. I think it's a show for a broad family. Cred că aș putea să numesc Rooks ca fiind un serial feminist. Da, de ce nu? We should all be feminists. Da, e un serial feminist și îmi convine lucrul ăsta. Mie îmi place foarte mult că am aterizat cumva într-o echipă de femei. Cred că lucrul ăsta face bine. Artă, scritura unei femei, estetica unei femei, desenul de costume al unei femei, cred că sunt lucruri interesante, sunt sensibile, sunt altfel, sunt mai puțin fruste și mai puțin, cred eu, superficiale decât cele făcute de bărbați. So there's a good kind of battle of the sexes going on within the show. I don't think the men in Rooks are in any way clichéd. I think they're three-dimensional characters, and I hope people will find them charismatic and engaging, and to a certain extent sympathize with them. They're not always the good guys, but they're definitely are trying to be the good guys.